Și prima piesă frumoasă la 15 kg. Captură efectuată de tovarășul Șmecherov Cornel. Hai mă să-l punem acolo, să facem și noi El? o poză. Tai ușor ăștia că iau, da. Un grăsus de 15 kg. Mamă, cât e de mare are. Ui, mă, ce ai, mă? Trebuie udat, mă. Da, mă, și Vezi că iau apă, uite, era pe aici. Dar cu ce să iau? Nu e, mă, e în sticla aia noastră, mă. Uite pe masă sticla, uite pe masa aia acolo. Ia ține gol. Oh. Uite pe ailaltă, pe masa ailaltă, mă. În stânga ta, uite acolo. Dă-i, mă, puțin așa pe el, să stea. E cu ce să iei?